Sunt un om care foarte, foarte serios și responsabil și am învățat. Am făcut 2 facultăți, Facultatea de Nave și ASEU Relații Economice Internaționale, după care Coca-Cola, Dumnezeu, oamenii care au stat pe lângă mine, au avut încredere, m-au trimis la un executive MBA la Paris. Am devenit doctor în științe economice, specializarea marketing și vânzări, pentru că nu erau conceptualizate vânzările în ASE și atunci eu am fost primul care am făcut toată treaba asta. De asemenea, am foarte multe masterate în marketing, până să fac... Foarte interesant. Faptul că am pornit de la zero și am ajuns director general, parcurgând toate etapele în companii multinaționale, Procter & Gamble, Interbrands, Coca-Cola, European Drinks, director general, unde am făcut istorie, pe unde m-am dus, pentru că n-am furat, vorba omului, n-am dat în cap a bătrânilor mei. Un om foarte serios, am muncit, adică chiar am făcut istorie pe unde m-am dus. Mi s-a urcat la cap. Și fără să-mi dau seama, urcatul la cap, cu succesul ăsta, pentru că mie îmi spunea mama când eram mic, tu ești foarte inteligent, să nu ți se urce la cap, să nu uiți de noi, să nu... De unde ai plecat? Da,